Și astăzi noi continuăm să discutăm același subiect care ne afectează pe noi toți, acest meeting, sau mai bine zis circ al guvernanților, care va avea loc pe 3 noiembrie, duminică, în Piața Mării Adunării Naționale și care a fost anunțat de către Zâmbărețul Filat ca fiind o nouă adunare națională. Noi discutăm acest subiect, dar și multe altele, astăzi cu deputatul Eduard Mușuc. Bună seara! Bună seara! Cum vi se pare această dragoste eternă a poporului manifestată față de Filat, Leancă, Corman, pentru că noi toți vom fi acolo pe 3 noiembrie și vom zâmbi? Nu știți cum spun românii, nasilul mil ne budeș, da? Și așa, în glumă. Ce fel de dragoste poate să fie manifestată în Piața Mare Adunării Naționale dacă totul se face de sâlă, prin forță? Noastră știți că, practic, au fost mobilizate toate întreprinderile de stat, toată administrația publică centrală și locală, universitățile, instituțiile medicale, toți sunt obligați conform listei să se prezinte. Eu ajuns la grădiniță? Da, adică practic toți sunt obligați, tot transportul la nivel național a fost mobilizat pentru ca lumea să fie adusă cu autobuze, microbuze în municipiul Chișinău. Pentru ce se face toată chestia asta? Eu cred că sunt câteva cauze. Prima este să demonstreze totuși la partenerii lor europeni că guvernarea mai este susținută de populație, deoarece partenerii lor europeni înțeleg foarte bine și cunosc destul de bine că această coaliție, această alianță nu mai este susținută de majoritatea populației. Procentul de susținere este foarte mic, mai puțin de 20%. Sondajele demonstrează că circa 85% de populație consideră că țara se mișcă în direcția greșită și actuala guvernare promovează un curs, să spunem așa, greșit. Asta este prima cauză. Cred că cea de-a doua cauză este cumva să răspundă la aceste proteste crescânde din partea opoziției și de partea societății civile, deoarece nu doar opoziția protestează, ați văzut, și alte forțe politice. Congresul Autorităților Locale din Moldova ies primare în piață, sindicatele ies în piață. Nu, sindicatele sunt afiliate guvernanței. Dar nu contează, chiar și sindicatele afiliate guvernării tot una ies și participă la diferite acțiuni de protest. Situația este clară. Pentru mine au fost mai importante două proteste. Asta e protestul din satul Troița Nouă și protestul credincioșilor din fața Palatului Republicii. Acestea sunt două proteste care, într-adevăr, vin, să zicem, vin de jos, nefiind organizate de vreo forță politică. La fel și protestul conducătorilor unităților administrative teritoriale, primare. Și asta tot. Da. Bine, noi, sigur că apelul nostru, noi mobilizăm societatea, dar noi suntem obligați să mobilizăm, deoarece noi trebuie să răspundem la doleanțele societății. Dacă 85% sunt împotriva cursului promovat de actuala guvernare și sunt de părere că acest curs trebuie schimbat, înseamnă că noi trebuie să răspundem la aceste doleanțe, la aceste așteptări, la această cerere crescândă din partea populației pentru că această direcție de mișcare să fie schimbată. Noi am fost aleși, noi suntem deputați în Parlament și noi suntem obligați să ne ghidăm de voința cetățenilor. Aici, logica opoziției este clară și nu poate fi nici de cum contestată. Dar opoziția niciodată nu trebuie să fie, nu este în drept nimeni să conteste acțiunile opoziției. Opoziția pentru asta și există. Dacă aceste acțiuni sunt legale. Noi n-am inițiat nicio acțiune ilegală și sigur că în direcția noastră nu poate fi aruncată nicio piatră. Chiar și Timofte, marele maestru al judecătorilor eterni, așa zisul președinte, Timofte a recunoscut că acțiunile comuniștilor, cel puțin cum a spus el, deocamdată sunt legale. El așteaptă o indicație de undeva. Noi nu avem nevoie de recunoaștere domnului Timofte, deoarece nu îl recunoaștem în calitate de președinte. El a fost ales în contradicție cu prevederile Constituției Republicii Moldova. De atâta părerea acestui individ pe noi mai puțin ne interesează, chiar deloc nu ne interesează. Și eu vreau să vă spun că acest cetățean Timofte, care în timpurile sovietice condamna oamenii doar pentru că aveau diferite părere, el nu are niciun drept moral astăzi să afle în fruntea statului Republica Moldova. Din toate punctele de vedere, fie trebuie să-și dea demisia, fie trebuie inițiată o procedură de demitere. Nu, el nu a să-și dea demisia pentru că el într-atât de... Ar fi avut el demnitate, el și-ar fi dat demisia, dar în cazul acesta... Dacă el ar fi avut demnitate, el nu ar fi devenit președinte al acestei grupări criminale. Aveți perfectă dreptate. Dar dacă să ne întoarcem la meetingul din 3 noiembrie, eu cred că este o greșeală mare
din partea acestei guvernări, din partea acestor cetățeni, indivizi, ca domnul Filat, domnul Lupu, domnul Plahotniuc, care organizează această acțiune, deoarece efectul va fi invers. Metode autoritare care se folosesc pentru a organiza această acțiune de susținere, chipurile de susținere, vor conduce la slăbirea în continuare a acestui regim. Deoarece puneți-vă în poziția omului care este impus să iasă, să vină în piață și să mimeze această susținere. Ce simte omul acesta? Fie funcționar, fie omul care, studentul care învață, orice cetățean care este impus, în mod forțat este adus în piață pentru ca să organizeze această masovcă pentru Filat și pentru Lupu. Sigur că atitudinea oamenilor, atitudinea cetățenilor va fi și mai negativă față de această guvernare, care va fi manifestată prin vot. Votul este secret. Nimeni nu știe cum omul votează. Dar omul care cu forță va fi adus în ziua de 3 noiembrie în piață, eu vă asigur că o să voteze împotriva acestor dictatori care încearcă prin metode anti-europene să mimeze susținerea cursului european. Absolut netransparent. Dar pentru ce trebuie să opteze omul în ziua de 3 noiembrie? Pentru ce acord de asociere? Dacă textul acestui acord nu este cunoscut de nimeni, dacă el nu este publicat, dacă niciun cetățean nu cunoaște conținutul acestui acord, sau acordul de deputații nu cunosc. Absolut. Inclusiv deputații din majoritatea parlamentară. Noi nu cunoaștem textul acestui acord. Nici textul acordului de liber schimb cu Uniunea Europeană, care va distruge producția autohtonă. Pentru ce să militeze sau pentru ce să se manifeste acești cetățeni în piața Marii Adunări Naționale? Pentru ce? Pentru furtul băncii de economii? Pentru înstrăinarea ilegală a aeroportului internațional? Pentru contrabandă? Pentru corupție? Pentru fără de lege? Pentru ce? Pentru închiderea școlilor? Pentru închiderea spitalelor? Pentru nemajorarea pensiilor și salariilor și sărăcirea populației? Pentru ce să iasă și să manifeste omul? Pentru integrarea europeană. Asta și este integrarea europeană. Deoarece în 4 ani de zile, alianța care se numea și se mai numește Alianța pentru Integrare Europeană sau pentru cursul european, iată, prin fapte concrete, noi ne-am convins în ce constă această integrare europeană. Integrarea europeană aceasta trebuie denumirea schimbată cu o altă denumire, pădurea domnească. Iată, noi am văzut cum funcționează instituțiile democratice, dar anume componenta democratică este cea mai importantă în cursul de integrare europeană, deoarece, în primul rând, pe noi toți ne interesează funcționalitatea instituțiilor democratice, ca legea să fie respectată, ca legea să fie garantată. Iată, aceasta îi interesează pe cetățeni, deoarece anume funcționalitatea, eficiența, independența instituțiilor democratice în țările europene formează acel fundament care permite dezvoltarea acestor țări. Dar la noi toate instituțiile democratice sunt acaparate. Procuratura Generală, instanțele de judecată, Centrul Combaterii Crimelor Economice și a Corupției, Ministerul Afacerilor Interne, toate structurile sunt acaparate și controlate de actuala guvernare, de acești doi indivizi, Vlad Filat și Vlad Plahotniuc. Despre ce să vorbim noi în ziua de 3 noiembrie? Ce trebuie să susțină cetățenii în ziua de 3 noiembrie? Asta este o farsă nerușinată a actualei guvernări. Dumneavoastră ați uitat de o valoare extrem de importantă pentru actuala guvernare și, de fapt, pentru care în mare parte această guvernare și-a fost susținută de funcționari europeni. Asta este promovarea homosexualității și a legii cu privire la... Acum, după ce a fost anulată contravenția administrativă pentru propaganda homosexualismului printre minori, noi avem deja mostre de manuale care intenționează să le impună în școli. Și teamă mic, dacă vor avea suficient timp, vor introduce aceste manuale în școli. Noi am declarat de la bun început că nediscriminarea homosexualilor în fond va conduce la legalizarea căsniciilor monosexuale și la adopții. Și vedeți direcția de mișcare. A urmat cel de-al doilea pas. Permisiunea de a propaga homosexualitatea, inclusiv în rândul minorilor. Și o veți convinge că direcția lor de mișcare aceasta este. Și eu nu m-aș atârna față de această problemă, știți, așa superficial. Ea nu este mai puțin importantă decât furtul băncii sau aeroportului. Eu cred că e mai important. Corect, și părerea mea tot la fel este că este mai importantă deoarece vizează fundamentul nostru, familia,
valorile noastre, care în fond sunt în primul rând creștine, morala pe care se bazează națiunea moldovenească, cultura moldovenească, conștiința și mentalitatea moldovenească. De aia ești trebuie spălată, dezmembrată, corect. distrusă. Și aici vreau să vă zic din toate punctele de vedere. N-are niciun timei, niciun cetățean sănătos la minte și cu verticalitate să iasă și să participe la această farsă în ziua de 3 noiembrie. Eu înțeleg că lumea este impusă să vină. Și din alt punct de vedere îi înțelegem noi pe dânsii deoarece sunt presați și sunt șantajați. Noi cunoaștem foarte bine că dacă foarte multe cazuri, sute și mii de cazuri, când oamenii dacă vor refuza să vină, vor fi concediați, vor fi persecutați, dacă nu dânsii, atunci membrii familiei și această presiune crește cu fiecare zi ce trece și va crește mai aproape de ziua de 3 noiembrie. Dar iarăși, care va fi rezultatul? Că o să fie impusă mulțimea să iasă în piață? Bine. Dar noi cunoaștem foarte bine cum s-a organizat acest meeting. Oare este acest meeting organizat în mod european, corect, liber? Dar el când e organizat în mod a unor regime totalitare. Absolut. Și acolo încă lumea vine într-adevăr cu zâmbete pe față pentru că propaganda lucrează în așa mod că oamenii cred că ei îl iubesc pe acest lider totalitar. Aici oamenii, propaganda lor nu reușește să insufle așa o dragoste eternă față de Filat, lupul, Plahotniuc și oamenii vor ieși, eu nu știu cu ce zâmbete, sarcastice, zâmbete de dispreț față de acești organizatori. Și vedeți, astăzi guvernarea, actuala majoritate, a încercat și în Parlament să pregătească terenul pentru această adunare care va avea loc în ziua de 3 noiembrie, prin lansarea așa numite declarații de susținerea importanței acordului de asociere și acordului de liberalizare a regimului de vize. Și eu m-aș opri puțin și să discutăm subiectul acesta, deoarece, în primul rând, Corman, președintele Parlamentului Corman, a ieșit cu totul nepregătit la tribuna centrală a Parlamentului, lucru care s-a văzut chiar după prima și a doua întrebare care a fost lansată din partea opoziției. Dar important este altceva. Cum putem noi susține importanța acordului de asociere dacă textul acordului nu este cunoscut? Când în general nu se cunoaște despre ce vorbim noi. Cum putem noi susține acest acord dacă nu cunoaștem textul acordului de liber schimb? Dar mai mult, noi cunoaștem care va fi impactul acestor acorduri. Ca plus pentru noi, practic noi nu vom avea nimic. Și nu trebuie delegat liberalizarea regimului de vize cu aceste acorduri. Ele nu au nicio legătură. Vă dau exemplu. Rusia n-a semnat, nici nu va semna niciodată un acord de asociere cu Uniunea Europeană. Ei au o altă agendă și o altă structură de colaborare. Dar cu Rusia se discută și în mod avansat în ceea ce privește liberalizarea regimului de vize. Ele, în general, nu sunt interlegate, aceste acorduri. Ceea ce înseamnă că haideți să discutăm în mod profesionist și în mod responsabil, conștient. În primul rând, pe CRM, de la bun început a fost și este pentru liberalizarea regimului de vize cu Uniunea Europeană. Eu nu știu cine ar putea fi împotrivă. Da, corect. Eu pot să vă spun cine ar putea să fie împotrivă. Pot să vă spun. Chiar interesant. Da, vă spun. Acele forțe politice care doresc ca numărul persoanelor, numărul moldovenilor care primesc pașapoarte române să crească. Deoarece dacă va fi liberalizat regimul de vize, nu va mai avea cetățeanul nostru nevoie de pașaport românesc. Ca noi să nu eu n-aș vorbi despre România. Eu acum vorbesc despre forțe politice în interiorul Republicii Moldova. De exemplu, Partidul Liberal. Care este componenta intereselor române. Care promovează, sigur, că interesele clasei politice românești, care dorește cu tot din adinsul extinderea statului și reîntoarcerea Basarabia, cum o numesc ei, în sânul României Mari. Dar eu v-am dat un exemplu, m-ați întrebat și v-am dat un exemplu de acele forțe politice care eu sunt convins că nu sunt interesate în rezolvarea acestei probleme în modul în care se propune. Dar să ne întoarcem la acordul de asociere. Dacă să vorbim despre integrarea europeană, în primul rând, nu există la momentul de față nici o integrare europeană reală despre care putem vorbi astăzi. Eu vorbesc despre aderarea cu drepturi depline în calitate de membru la Uniunea Europeană. Nimeni în Uniunea Europeană nu pune și nici nu va pune această întrebare în așa mod ca să fie discutată despre Republica Moldova. Ceea ce discutăm noi astăzi sunt niște lucruri
cum să vă spun, virtuale. Că chipurile după Vilnius, noi vom fi în sânul familiei europene și după Vilnius... Prin parafarea unor acorduri. Prin parafarea unor acorduri. Nu va fi așa și vă veți convinge, deoarece emisiunea noastră nu se închide după luna noiembrie sau decembrie. Cine știe? Cine știe, dacă guvernarea din sentimente europene nu o să închide. Da. Dar noi ne vom mai întoarce la această chestiune. Și în luna decembrie, și în luna noiembrie, ianuarie anul viitor, și în primăvara anului viitor. Și vom vedea care vor fi consecințele și care va fi impactul real. Da, acum foarte multe show-uri se fac în ajunul acestui de 5 ani suntem martori a unor show-uri pseudo-europene. Absolut, dar haideți să vedem care va fi situația după Vilnius. Deși noi considerăm că nici parafarea acestor documente nu trebuie să aibă loc din mai multe considerente. În primul rând, să începem să luăm de la formă. Nimeni nu cunoaște textul. N-a fost consultată populația. Cetățenii n-au fost întrebați. Doresc ei sau nu doresc acest lucru? El vizează Direcția de Mișcare a Republicii Moldova pe plan extern. Inclusiv vizează statutul nostru suveran al Republicii Moldova. Și aici populația, cetățenii trebuie consultați. Dacă țineți minte, anul trecut noi am insistat asupra organizării unui referendum cu privire la aderarea Republicii Moldova la Uniunea Vamală. Poftim, hai să organizăm un referendum ca lumea să decide. Încotro mergem. Aderăm la Uniunea Vamală, semnăm acordul de asociere. De aderare la Uniunea Europeană nu putem pune întrebarea respectivă, deoarece din partea europenilor nimeni nu ne invită să aderăm la Uniunea Europeană. Dar aici efectele sunt clare. Efectele sunt clare. Prin aderarea la Uniunea Vamală doar este o structură economică, nu politică. Noi câștigăm chiar în primul an. Este și politică. Pentru că economia este legată, în spațiul nostru, este legată direct de politică. Sigur că componenta politică există. Eu mă refer la cedarea unei părți a suveranității. Ceea ce nu există în Uniunea Vamală, deoarece... Da, nu pune așa condiții. Absolut. Deoarece noi vom fi obligați, cum vom fi obligați după semnarea acordului de asociere, să îndeplinim mai multe directive ale Uniunii Europene. În cazul Uniunii Vamale, așa ceva nu există. Doar coordonăm politica tarifară, coordonăm politica fiscală și atât. Restul lucrurilor ne aparțin nouă. Dar avantajele sunt enorme. De 2 ori se vor micșora tarifele pentru gazele naturale, cu vreo 30-40% se vor scădea prețurile la carburanți, cu 15-20% vor scădea tarifele la electricitate. Ne mai vorbim despre fără vamare de vamare, toate produsele noastre vor ajunge pe piețele Rusiei, Belarusului, Kazahstanului și altor țări. Acum nu ajung deloc. Acum, sigur că acum avem mai multe deficiențe în ceea ce privește colaborarea economică, transportul și importul de mărfuri. Sunt foarte multe avantaje care pot fi discutate și trebuie discutate, dar noi suntem deschiși pentru acest proces. Dar nimeni nu discută, nu cu noi, nici cu cetățenii nu discută. Nu cu cetățenii, iată, vă demonstrez. Da, veți vedea care este forma de consultare a actualei guvernări cu populația. Prin forță, oamenii aduși și plătiți în piață, lor li se plătește câte 200, 300, 400 de lei pentru ca să fie aduși în piață, n-au dreptul să refuze, dacă refuză înseamnă că vor avea probleme diferite. Și iată, poftim, iată modalitatea de consultare a actualei alianțe sau coaliții, cum se numesc ei, cu cetățenii, cu populația. Este o mimare, iarăși, a susținerii procesului european, dar în realitate va conduce la și mai mare dezamăgire a populației în noțiunea de european, noțiunea de integrare europeană și, în general, și imaginea Uniunii Europene va fi și mai mult șifonată la noi în țară. Eu am citit, nu știu unde, un gând și eu sunt de acord cu dânsul că aceasta este ultima lovitură aplicată ideii de integrare europeană în Republica Moldova. Pentru că toată politica actuale guvernări, deși este numită de reformare, de integrare, de democratizare, în realitate este pur și simplu o hoție mare și dacă înainte ei se ascundeau în spatele unor noțiuni, gen valori, principii, ultimul timp ei nici nu utilizează cuvinte de astea frumoase. Noțiunile nu le utilizează, au renunțat la dânsele pentru că le-au profanat într-un hal fără de hal. Ei sunt specialiști în profanare. Ei au profanat Constituția alegând rața mută președinte, șchioapă mută, cum mă numesc. Ei au profanat ideea integrării europene. Ei au profanat, deși ei se numesc partide democratice, de parcă noi avem de alt tip partide în țara noastră, totalitare.
Ei au profanat democratizarea, ei deja au profanat însuși noțiunea de reformă. Pentru că ceea ce numesc ei reforme, în realitate... Sunt antireforme. Dar nici nu știu dacă sunt antireforme sau sunt reforme. Ele nu țin de contextul unei politici de stat. Asta sunt niște acțiuni menite să fure. Absolut. Și eu nu știu, poate este o, cum să spun, poate este o tendință normală de a se îmbogăți, da? Dar această tendință este anormală. Este o tendință normală a oamenilor nenormali. Acum la noi este, într-adevăr, sunt oameni nenormali, pentru că tendința aceasta de îmbogățire, ea a căpătat niște proporții care duc eu nu știu, la dispariția nu numai a statului, dar și a oamenilor. Dar cine să ne cheme, cine să ne invite în piață? Filat? Păi asta e. Filat, Plahătniuc, Lupu, Dar Corman. Cine e Filat? Nimeni. El a fost demis pentru corupție. Lui a fost interzis numirea în funcție de către Curtea Constituțională, iarăși pentru faptele de corupție. Omul care dă prin telefon ordin direct șefului fiscului de a deschide sau a închide o întreprindere. Omul care se ocupă cu contrabandă, care acoperă furtul de proporții la vama și la alte structuri, omul acesta invită pe noi în piață, vorbește despre valori europene, despre chestiuni. S-a terminat, e zbit Iliocic. Dacă asta este Filat. Și nu zbit Iliocic care participă la război. Zbit Iliocic care în avionul acesta este plin dintre doi bandiți. Absolut, care este plin de mărfuri furate și care, iată, și n-a ajuns până la destinație. Dar ce drept? Nu vorbesc despre morală, aici e clar. Ce drept politic are el? Cine este astăzi Filat? El cu greu încă mai menține acest echilibru în partidul său. Nu mai are nicio valoare, nicio susținere de partea populației. Dar cine dintre ei are dreptul moral? Eu nu. Cuvântul moral nu este legat de eu m-am referit la Filat, deoarece apelul inițial a fost lansat de dânsul. De amândoi, asta este. Cu Lupu, ei ambii au lansat. Da, vă amintesc că cu 2 săptămâni înaintea acestui apel, Filat a lansat această... mai lansat un apel. Da, Filat a lansat această inițiativă. După asta Lupu s-a asociat. Nu, de Lupu... Doi rătați, da. Cheamă lumea, de fapt nu cheamă, adună lumea cu hurta, adică cu desilă, adună în piață, ca lumea să strângă, ei inițial preconizau 200.000, pe urmă au ieșit la 100, acum nu știu care este cota lor de participare, pentru că noi știm cotele, Partidul Democrat și Partidul Liberal Democrat, fiecare raion trebuie să aducă de la 500 până la 1500 de persoane, plus instituțiile și deja să sfădesc între dânsii, deoarece democrații dau bani, liberal-democrații nu dau bani. Acolo nu toți banii ajung până la destinație. La democrați disciplina e mai tare, acolo Dar la democrație, dacă banii vin din apșeacă, acolo e foarte serios. Da, acolo disciplina e tare. Fiecare bănuț este săcutit. Și de asta oamenii sunt aduși, impuși să vină în piață ca să se uite la acești doi ratați. Mai este Leancă care deja tot și-a pierdut orice nivel de credibilitate foarte repede. Într-o 100 de zile el deja nu mai există. Nu, dar cazul Băncii de Economie și cazul aeroportului internațional și Hotarul Ministru a pus cruce pe Leancă ca un politician eventual cu o perspectivă. Mai rămâne să alături Timofte și acolo... Eu n-aș zice că Leancă a fost ministrul afacerilor externe, să spunem așa, rău, da? Din punct de vedere profesionist, omul încerca să fie destul de eficient și în unele lucrurile se primeau. Ca ministru de externe. Dacă prim-ministru, da, anume aici, care este diferența între un ministru de externe și un prim-ministru? Ministrul de externe este responsabil doar de declarații, de vorbe. Dar prim-ministru este responsabil și de acțiuni. Și iată care au fost primele acțiuni a domnului Leancă în calitate de prim-ministru. Furtul Băncii de Economie de la stat, înstrăinarea ilegală a aeroportului internațional și separarea statului pe ministru. Eu personal am întrebat în cadrul Parlamentului, care este problema? Ziceți că trebuie să garantăm controlul migrației pentru liberalizarea regimului de vize? Îl întreb, hotarul nostru pe Prut cum funcționează? Bine sau foarte bine? Foarte bine funcționează. Există vreo șansă pentru un cetățean care nu are acte în regulă să traverseze acest hotar, să treacă punctul de control de frontieră sau vamal, moldovenesc sau românesc? Nu are nicio șansă. Foarte bine. Dacă pe Prut hotarul funcționează foarte bine, de ce noi instaurăm hotarul ministru?
Dacă noi deja garantăm Uniunii Europene controlul migrației pe prut, anume din cauza că ei doresc să instaleze acest hotar anume pe Nistru, ca să fie separată regiunea transnistreană și într-o formulă sau alta, dar în formula Ciprului, e clar, care este viziunea lor în privința așa numite apropierea Republicii Moldova față de Uniunea Europeană, ceea ce nu poate fi acceptat de noi. Am vrut să discutăm cu dumneavoastră și inițiativa care a parvenit astăzi în Parlament de a lipsi deputații de imunitate. De fapt, parcă la prima vedere este o idee sănătoasă și normală. Numai că nu știu dacă în condițiile unei justiții actuale în Republica Moldova. Care este acum poziția din interior? Adică cum se vede în Parlament această inițiativă? Da, eu cred că acest proiect de lege trebuie numit corect. El, denumirea lui, trebuie să fie proiectul de lege privind lipsirea în mod colectiv a imunității deputaților din opoziție. Deoarece asta este scopul. Actuale guvernanți nu au nevoie de imunitate parlamentară. Am văzut cazul lui Filat, care a fost demis din funcția de prim-ministru, au fost pornite dosare penale, unde a fost clar că omul trebuie tras la răspundere și unde astăzi este Filat. S-au înțeles între dânsii și situația este rezolvată. Demisia domnului Vlad Plahotniuc din funcție de deputat. Cu toate dosarele deschise în Marea Britanie, Cipru, alte țări. Ei sunt siguri că îi controlează procuratura, instanțele de judecată, centrul combaterii, centrul anticorupție, toate organele de forță. Ei nu au nevoie de imunitate parlamentară. Dar domnul Guma, care a fost condamnat în România, care se apără cu demnitatea aceasta parlamentară, vă asigur că procuratorul o să-l apere. El nu are nevoie și nici el de această imunitate, care a semnat pentru acest proiect de lege. Ei, reprezentanții, guvernării, nu au nevoie de această imunitate parlamentară. De ce încerc să o scoată? Anume ca să se refoiască cu opoziție. Asta este scopul principal acestui proiect de lege. Noi nu vom vota pentru această schimbare a Constituției, pentru lipsirea imunității, atunci când în paralel judecătorii au imunitate. Pentru a schimba această normă constituțională au nevoie de 2/3 din voturi. De 67 de mandate. 3/5. Da. De 67 de mandate, dar noi înțelegem foarte bine care este scopul. În general, când alianța sau când coaliția declară ceva, să fiți siguri că va face ceva invers. Și aici exemple pot fi multe. Optimizarea în domeniul învățământului. În realitate înseamnă închiderea școlilor. Modernizarea sistemului de ocrotire a sănătății. Înseamnă închiderea spitalelor raionale și deschiderea a 10 spitale private regionale. Privatizarea tuturor centrelor medicale. Consolidarea instituțiilor democratice înseamnă acapararea Procuraturii Generale și manipularea judecătoriilor. De atâta când ei ies cu un scop nobil, aceasta nici de cum nu înseamnă că el va fi atins. Sigur că scopurile sunt cu totul diferite. Fix așa și cu acest proiect de modificare a Constituției. Fracțiunea PCRM-ului, Partidul Comuniștilor nu va susține această modificare. Nu, pentru că eu de la asta și-am început. O astfel de normă este normală și este într-adevăr democratică într-un stat în care instituțiile democratice sunt funcționale. Într-un stat în care procuratura este controlată de un oligarh, care același oligarh controlează Centrul Național Anticorupție, Ministerul Afacerilor Interne este controlat de alt oligarh, deocamdată cel puțin. Numai că, teamă mie, că dragii aceștia, dacă chiar și-ar reuși să schimbe Constituția, băieții ăștia la guvernare, aceasta ar lovi ca un bumerang pe urmă întrânși, pentru că ei nu au încotro. Ei vor declanșa un nou război între ei. Ei nu au. Ei sunt doar într-un spațiu închis și ca niște gândaci care trebuie să lupte pentru supraviețuire în acest bălegar în care ei supraviețuiesc. De asta eu nu știu. Ideea aparține lui Plahotniuc cu lipsirea de imunitate. Acolo mai mulți deputați au semnat această inițiativă, dar în orice caz, situația este clară. Dacă astăzi ar fi avut loc alegerile parlamentare, ei ar fi pierdut aceste alegeri. Chiar dacă alegerile vor avea loc, nu anticipate, dar în modul stabilit de legislație peste un an de zile, în orice caz o să le piardă, că o să mai piardă din pozițiile, din susținerea alegătorilor și cetățenilor.
chiar dacă vor schimba sistemul și vor introduce un sistem mixt, vă asigur că iarăși vor pierde aceste alegeri. Ei n-au încotro. Sigur că vor încerca ei, dar noi aici nu trebuie să ne gândim deja în sensul relațiilor între opoziție și guvernare. Noi trebuie să ne gândim la lucrurile în mod principal. Cum trebuie să fie construit un stat? Care trebuie să fie sistemul de stat? Cum trebuie să funcționeze instituțiile democratice? Eu, de exemplu, sunt de părere că un deputat trebuie să se bucure de imunitate. Deoarece el nu trebuie să se teamă să iasă și să apere poziția cetățenilor, să iasă cu declarații, cu atacuri politice dacă e nevoie, inclusiv în cazurile gen pădurea domnească sau în alte cazuri. Deputatul reprezintă voința poporului. Înseamnă că pe parcursul el nu se bucură de imunitate până la sfârșitul vieții. 4 ani de zile a lucrat în calitate de deputat, dacă n-a fost ales, poftim. Dacă a încălcat ceva, poate fi tras la răspundere. Dar vă asigur că dacă el a încălcat în timpul mandatului și procurorul se adresează Parlamentului, imunitatea poate fi anulată și el poate fi tras la răspundere. Deoarece dacă se cere și dacă încălcarea legislației este evidentă, vă asigur că procurorul va veni cu această propunere. Dar eu vreau să vă întreb, dar unde este procurorul? Țineți minte când procurorul Zubco a declarat în plenul Parlamentului că mai mulți deputați din partea Alianței au încălcat legea, s-au ocupat cu contrabandă, cu caricat sub incidența codului penal, dar până în ziua de astăzi nimeni n-a venit. Este clar că această imunitate, scoaterea acestei imunități este direcționată împotriva noastră și noi nu avem niciun gând ca să o susținem. Bine, mulțumesc foarte mult pentru discuția de astăzi. Stimați telespectatori, noi cu dumneavoastră tot trebuie să avem imunitate față de prostie care astăzi ne guvernează țara. Vă mulțumesc foarte mult pentru atenție, o seară bună în continuare, la revedere!